Bine v-am regăsit, prieteni, pentru că povestea de ieri a fost foarte exotică și destul de abracadabrantă pentru unii dintre voi și aduceți-vă aminte că am făcut o bucată de caracatiță foarte interesantă și drăguță. Astăzi nu o să vorbim despre lucruri foarte complicate, ci despre lucruri mai degrabă utile. O să vorbim despre zahăr. O să vorbim despre zahăr, așa cum probabil nu l-ați privit până acum, fără a mă erija într-un cunoscător în detaliu al acestui fenomen numit zahărul. Vreau să vă spun câteva lucruri pe care le-am descoperit cu ajutorul altora și la care zic eu că ar fi bine să reflectați. Vă plac iaurturile și de multe ori renunțați la o masă spunând, domnule, o să mănânc ceva ușor, o să mănânc un iaurt. Și pentru că uneori iaurtul simplu nu e chiar cel mai plăcut lucru la care vă gândiți, alegeți, să zicem, un iaurt cu fructe. Acesta pe care am eu aici. Am în mână o cutie de iaurt de 400 de grame, un iaurt cu căpșuni. Da? Apropiindu-mă de cifrele de nutriție de pe cutia asta, aflu foarte, foarte ușor că 100 de grame din iaurtul ăsta conține 14,2%. Da, 14,2% zahăr. Asta înseamnă că la un borcan de 400 de grame vorbim despre, faceți voi matematică, eu n-am fost niciodată bun, hai să zicem vreo 56,8, da? 57 de grame de zahăr. Prietenul nostru cântar digital e aici pe masă și cu un pahar în care vă voi pune exact cantitatea de zahăr pe care o conține paharul nostru de iaurt, o să vă arăt exact, străveziu și evident, ce înseamnă 40 și cât am zis? 47, 48, 56, 57 de grame de zahăr, da? Hai să vedem. Stai că ăsta e pe 0. Ar trebui să fie pe 0, da? 57 de grame, să zicem, 56,8 grame de zahăr. O linguriță, 2 lingurițe, 3 lingurițe, 4 lingurițe, 5 lingurițe, 6, 7, 8, 9, și suntem la aproximativ 59, puțin mai mult decât am vrut la început, da? 59 de grame de zahăr arată așa. În iaurtul ăsta sunt, și în toate iaurturile cu fructe, sunt 56-57 de grame de zahăr. Sunt 10 lingurițe aproximativ. Să-mi spuneți când v-ați pus în ceai, ultima oară, 10 lingurițe de zahăr. Spuneți-vă când ați consumat cantitatea asta de zahăr odată. Păi, probabil că ultima oară când ați ales să mâncați un iaurt cu fructe, sănătos, că e cu fructe, nu? Și așa mai departe. Spre comparație, o doză de cola, care conține 330 de ml de lichid, da? În cazul unei cutii de cola vorbim despre 10,6 grame la sută. Deci mai puțin, considerabil mai puțin, decât 100 de grame a unui iaurt cu fructe. O fi bine, o fi rău, haideți să mai adăugăm la cele 56 de grame, da? Despre care am vorbit, 57 de grame, o linguriță de zahăr în cafea, nu? Să zicem și câteva felii de pâine la un moment dat, adică aproximativ 50% zaharuri, căci cam atât conține pâinea. Deci zicem încă 1, 2, 3, în cazuri fericite, vreo 4 lingurițe de zahăr și pentru cantitatea de pâine ingerată în timpul zilei, vă mai luați și un croissant la un moment dat, sau o ciocolățică, sau un pateuț, o merdenea. Și acolo mai există cel puțin o linguriță jumătate de zahăr. În fiecare dintre astea, despre ciocolățică nici n-ar să mai vorbim, am ajuns încet la jumătate de pahar de zahăr, nu? Trebuie să beți și o cola la un moment dat. Adică, ce ziceam eu aici, 10,6 ori 3, să zicem, încă 30 de grame, adică aproximativ jumătate din cantitatea pe care am pus-o inițial când vorbeam despre iaurt, 4-5 lingurițe de zahăr.
ne apropiem încet încet de buza paharului și mai mâncăm și niște fructe, că trebuie să mâncăm sănătos, nu-i așa? Și atunci fructele conținând cantitățile lor de zahăr native, da? Mai zicem cel puțin o linguriță pentru fructele pe care le mâncați într-o zi, da? Beți și alcool? Hai să mai punem vreo 2 lingurițe și pentru alcoolul pe care, să zicem, îl consumați într-o perioadă de 24 de ore. Dragii mei, când ați băut un pahar de zahăr ultima oară? Niciodată, veți spune. Uitându-te la el, pare o cantitate înfricoșătoare. Dar gândiți-vă că mulți dintre noi reușesc să ingereze cantitatea asta de zahăr aproape în fiecare zi. Când ați băut ultima oară o sticlă de 2 litri de cola? Că v-a fost sete, nu? 2 litri de cola, judecând după cele 10,6 grame la 100 de mililitri, vorbim despre peste 200 de grame de zahăr. Da? Nu e de glumă. Zahărul ucide. Zahărul ucide încet și sigur. Și zău că aș pune pe pachetele de zahăr exact ceea ce oamenii ăștia care se gândesc la sănătatea noastră scriu pe pachetele de țigări. Da. Zahărul poate să ucidă în cantități mari și necontrolabile. Ceea ce nu se poate spune despre oamenii care au activitate fizică, da? Muncești fizic, ai muncă fizică, depui efort, mergi la sală, faci sport, fără a te forța, fără a-ți forța organismul foarte tare. Să zicem că înnoți, alergi încet, mergi pe jos, puneți toate întrebările astea în momentul în care încerci să faci o balanță cu cantitatea de zahăr pe care o consumi. În cazul în care, da, faci activitate fizică, îți este permis, da, nu recomandat, să consumi probabil cantități mai mari de zahăr, de zaharuri și de carbohidrați. Când am chef de un iaurt cu fructe, iau în calcul faptul că iaurtul în sine, da, din capul locului are 3,6 în cazul iaurtului pe care l-am aici, 3,6 grame de glucide la 100 de grame. Ceea ce înseamnă mult mai puțin decât ceea ce vorbeam mai devreme, de vreo 3 ori mai puțin decât ceea ce vă arătam în cazul iaurtului care conține deja fructe și zahăr adăugat. Da? Am un iaurt, să zicem tot vreo 400 de grame, simplu. Un iaurt fără zahăr adăugat și am o banană. Banana veți găsi pe o grămadă de site-uri de specialitate că are un indice glicemic mic, în sensul că își descarcă și anume cantitatea de carbohidrați în timp, într-o perioadă îndelungată, se consumă în timp de către organismul uman. Asta nu înseamnă că trebuie să faceți abuz de banane, dar asta nici nu înseamnă că se consumă la fel ca zahărul. Zahărul se consumă foarte rapid și invadează foarte rapid sistemele care îl folosesc. Da? Am niște banane aici, nici măcar 100 de grame. Am băgat jumătate de banană, în principiu o banană întreagă, veți vedea pe unde veți căuta, conține cam 25 de grame de carbohidrați. N-am pus zahăr, am pus banana în iaurt și vreau gust de banană, nu? Gustul ăsta de banană poate fi obținut cu un blender. Da? În felul ăsta am în momentul ăsta un iaurt care are aromă și pulpă de banană. Ce mai vreau? Vreau și bucățele de banană. Ok. Iau restul bananei și îl tai după propria opțiune în cubulețe pe care le voi găsi mai târziu în iaurtul meu pe care mi-l fac singur. Dragii mei, scăpând în felul ăsta de cantitatea enormă de zahăr despre care tocmai vorbeam, vă puteți permite să aruncați într-un astfel de iaurt o mână de cereale uscate, de preferat integrale, alte fructe. Uite, am și o piersică din asta mutantă aici, cubulețe,
pe care mă voi bucura să le găsesc, așa cum mă bucur să le găsesc și în genul ăsta de produs, pentru că, într-adevăr, bucățile de fructe sunt foarte interesante într-un iaurt, într-o gustare, da? În felul ăsta am reușit să-mi fac un iaurt cu aromă de fructe, cu fructe, într-adevăr, cu bucăți de fructe, dar fără cantitatea enormă de zahăr pe care cu cântarul în față v-am măsurat-o mai devreme. Un iaurt cu fructe, o chestie absolut delicioasă. Și vă recomand cu mare drag, având însă grijă la cantitățile de zahăr pe care le găsiți de fiecare dată pe ambalaj. Da? Sper că nu v-am întristat foarte tare cu povestea de astăzi. Zic că veți lua ce e util din povestea mea. Ne revedem data viitoare cu ceva mult mai gustos. Pa!